am învățătoarea mea acasă și am văzut o zonă încă neexplorată și eu cu spiritul de Star Trek în mine m-am dus până acolo și am văzut că sunt porci. M-am dus înăuntru și așa m-am întâlnit cu Ruby. Pe Ruby am remarcat-o că era mult mai... nu era chiar așa timidă, că se băga în față să o mângâi prin gar. O scarpin. Toți ele de la un moment dat începeau să le placă și returile mele. De vreme ce mă duceam așa frecvent, învățătoarea mea și prietenul ei, care era gospodarul, și-o lua libertatea să-mi dea de lucru, să le dau de mâncare, apă, să le spăl pe acolo prin coteț. Ce le plăcea să se stropească vara sub furtuni, se băgau cu toții, se bălăceau, se buluceau. Veneau și colegii mei acolo și atunci când erau mici, au venit toată lumea să se uită la ei cât de drăgălași. Cât ori fost pui, au fost toată lumea peste ei și după aia a crescut un pic mai mari și nimeni nu a mai vrut să se uite la animale mai mari, că să citesc nu mai sunt așa de drăgălași dacă sunt mai mari. Când eram copil, adunam de pe stradă căței, pisici, însă părinții mei erau împotriva unui animal în casă, așa că toate tentativele se terminau cu cățelul dus la fermă, dat cuiva cadou, cumva nu rămâneau în viața mea animalele și m-am gândit, așa cum ne gândim toți când devenim părinți că o să facem totul mult mai bine, și m-am gândit, copilul meu poate să vină cu toate pisicile și cu toți căței și eu nu o să spun nu, o să fiu o mamă bună și să spun da. Și într-adevăr am tot avut căței în foster, pisici, îngrijim pisici și într-o bună zi s-a întâmplat lucru pentru care nu eram pregătită. M-am împrietenit cu un purcel. Putem să-l salvăm? Putem să-l luăm? Oh, wow. Mă mir că acum câteva luni mâncam și eu așa animale porci. Cum voi cât de prietenios ești? Ce obsedați de lucruri subțiri? Am vrut să-ți fac un sandwich cu șuncă și mi-ai zis că nu mai mănânci șuncă. Și după aceea mi-ai zis că pentru că te-ai împrietenit cu un purcel și i-ai dat numele Ruben și mi-ai zis că, așa dramatic, mi-ai zis că acum în anul ăsta nu aștept Crăciunul, că de Crăciun o să fie tăiat Ruben. Credeam cu toții că e mascul. Na, de exemplu, nu știu cum aș simți dacă l-aș avea pe moț, pe câine și aș mânca carne de câine în același timp. Nu știu cum. M-aș simți de parcă mănânc animalul de companie, un prieten cumva. Și am zis, ok, hai, arată-mi-l, să cumva speram că o să văd porcul și o să mă iluminez cumva, știi, ca basme, că vezi că e mai slab, că are o inimioară în frunte, că știu eu, ceva care să justifice, să devină specială creatura, încât să justifice o acțiune din partea mea. Și pentru că mă dusese Aram, care mi-a povestit cum se duce el acolo în coteț, cum îl trag de șireturi, știi, m-am uitat la spațiul ăla așa, ca și când stau 10 creaturi în el zi și noapte, pe ciment, și mi-a adus aminte de momentul când am intrat prima dată într-un adăpost de câini. Pur și simplu mi-a fost clar că e același lucru. Sunt niște creaturi în aceeași situație de
frică, de disconfort, și de plictiseală, că e existența așa de grea în spațiul ăla mic. Și atunci am zis, bine, să facem ceva. Nu vroiam chiar să o cumpăr, să o mut, că mă gândeam că poate o las acolo și nu o taie, numai că pătoatoarea mi-a zis că singura garanție era să o cumpărăm, ca să nu o taie. Cam toți au fost vânduți pe atunci, prin noiembrie, decembrie. Au rămas numai Ruby cu încă doi. Am mers la om și am spus, uite, știi că Aram s-a împrietenit cu unul dintre porcii tăi și aș vrea să-l cumpărăm ca să nu fie sacrificat. Și el mi-a zis ok, dar după aceea ne-am mai amânat un timp că mi-a zis să îi arăt. Și eu nu puteam să îi arăt fără Aram, nu știu, începuse școala sau cum a fost. Ideea e că într-o bună zi Aram a făcut poză cu inelul din ureche, cu crotalul, și am arătat fermierului care e animalul și fermierul mi-a zis, vai de mine, să vezi ce problemă, de fapt nu e mascul, e femeie. Și am zis lui Aram, care a zis, bine, atunci nu mai zicem Ruben. Era la atâta distanță să fie Rubină. Și a ajuns Ruby, să-i spunem. Și mi-a cerut o sumă destul de serioasă pe ea. Ne-am calculat noi că dacă nu mai comandăm fiecare săptămână take-out și iar am avea niște bani puși deoparte pentru PlayStation și ne-am calculat că strângem suma respectivă. Din fericire, mama mea, care când eram copil nu-mi dădea voie să țin niciun cățeluș în casă și ea s-a schimbat și a impresionat-o inițiativa asta lui Aram și a contribuit și ea. Nu am fi reușit nici să o luăm, nici să o transportăm, doar din resursele noastre. Eu eram foarte confuză. Cum faci asta? Ce faci? De ce? Încă, în primul rând mi-am zis, bine, e un animal care nu e special, nu vorbește, nu... Pentru Aram e specială și eu am învățat între timp să o recunosc, dar nu e ca și când are un merit deosebit față de alte milioane de animale similare care trăiesc în condiții similare sau mai rele. Și atunci are sens, mă nebuneam, simțeam că nebunesc că nu are sens ce fac. Că e un gest absurd pentru un adult, e un gest absurd și mi se părea o cheltuială absurdă. Și atunci am zis, asta înseamnă că trebuie să nu mai mănânc carne ca să am cât de cât să simt o coerență. Trebuie să... Că nu are rost să salvezi un animal și să-ți vezi de viață în același fel, contribuind la uciderea a milioane. Pentru mine asta a fost partea cea mai grea, să-mi asum un gest foarte ciudat față de adulți care mă știau oricum tipă un pic pe lângă și să-mi dau seama ce în viața mea trebuie să se schimbe și cum ca să aibă sens ce fac. Și am cumpărat-o și după ce am cumpărat-o am realizat că nu e așa de simplu să ții, pur și simplu să ții un purcel undeva, să ții o porcică undeva și să trăiască atâta cât trăiește. Adică, dincolo de a salva un animal, ne-a impresionat foarte mult faptul că totul a pornit de la un copil. De la un copil atât de inocent, încât a putut să vadă într-un purceluș un prieten și să clădească o relație de prietenie și să-și dorească viață și o viață frumoasă pentru prietenul lui purcel.
Și cumva copilul ăsta, așa, în frumusețea și inocența lui, a reușit să miște inimile și lucrurile. În primul rând a convins-o pe mama lui să răscumpere porcelul de la fermier. Mi se pare un act de mare curaj pentru cineva care locuiește la apartament în Cluj să înceapă aceste demersuri și să-și asume astfel de responsabilitate. Și n-am vrut ca Aram și Ruben să pierdă șansa asta și să nu găsească o soluție, așa că ne-am dat puțin peste cap ca să-i putem ajuta. Și după ce Doina ne-a spus că o primește, și am zis, acum cum facem să ajungă din județul Cluj în județul Argeș? Nu știam cât e de complicat, nu știam că nu se poate. Că purceii nu sunt indivizi în fața legii, așa cum e un cățel sau o pisică. Am sunat la direcția veterinară și mi s-a explicat că datorită restricțiilor legate de pesta porcină, nu poți să scoți o purcică din gospodărie decât după ce ai omorât-o. Și atunci venisești cu ideea documentarului și le-am zis, uite, de fapt, această purcică joacă într-un film și avem nevoie pentru continuarea filmului să fie în Argeș. Și cei de la DSV mi-au zis, bine, dar sunt acolo destui purcei, de ce nu luați un purcel de acolo? Și așa, pur și simplu mi-am dat seama, asta e ce o face individ, la fel cum eu am avut nevoie, când m-a dus Aram să o cunosc, am avut nevoie să fie ceva special ca să merite să fac ceva. Am zis, bine, este specială, joacă în acest film alături de un copil, există deja între ei o legătură, nici nu e o minciună. Avem nevoie pentru continuitate de același animal, că altfel spectatorii se vor prinde de detalii. Nici asta nu e o minciună. Dar mi se pare așa ca un performance. Că, de fapt, ce a contat în a atrage atenția direcțiilor veterinare asupra ei a fost chestia asta, că e atât de specială pentru că va exista un documentar despre ea. Nici așa n-a fost simplu, a mai trebuit să așteptăm un timp, a trebuit să tot insist pe lângă veterinar. Selma ne-a inspirat prin curaj și prin determinare. Pentru că discuțiile cu autoritățile au fost de așa măsură sau de așa manieră încât ar fi descurajat 99% din oameni. Însă ea nu și-a pierdut curajul și a făcut efectiv pe dracul 4 ca să îi convingă pe cei de la autorități să-i dea lui Ruby aviz de transport. Chestia asta s-a întâmplat prin februarie. Cu câteva zile înainte ca Ruby să împlinească un an. Și într-o noapte, târziu, în februarie, au ajuns în sanctuar, Ruby însoțită de Selma. Vezi că tremură de frică? Ce copiluț? Când a văzut că e un părțel scos din da.
Odată ce a fost și pe pământ și a intrat în țară, și atunci a văzut prima oară stelele și a aromat prima oară pământul și a simțit iarba sub picioare și vântul pe față, a știut că este în siguranță și a îmbrățișat noua viață. Datorită miracolului ăsta, că e un miracol pe care l-au făcut Selma și Aram, mi-a dat așa încredere, știi, că, uite, nu știu, vine o generație de copii care sunt mai deschiși, mai empatici și privesc animalele ca pe prieteni, nu ca pe mâncare, știi, și fac pentru ei gesturi care, deocamdată în ziua de azi, par extraordinare, sunt ieșite din normalitate. Și m-a impresionat profund, știi, m-a făcut să privesc și oamenii mai bine, știi, mai frumos. Că de multe ori te frustrează propria specie, știi, cum tratează animalele și tu ești un om care consideră animalele ca niște ființe unice și prețioase și cu personalități de neînlocuit. Din fiecare viață este de neînlocuit, este prețioasă. Și robiesc în apărare, i-am zis, o pierde, iar nu mai vrea. Poate oamenilor le este ușor să uite că bucățile acelea din raftul supermarketului au fost cândva purcei precum urul. Practic ăsta e jobul reclamei și al marketingului, să disocieze produsul de ființa care a fost și să îndepărteze așa de conștiința umană implicațiile și istoricul. Dar dacă vrem să fim niște oameni conștienți și sinceri cu noi înșine, trebuie să nu uităm lucrul acesta, indiferent că alegem să mâncăm sau să nu mâncăm o altă ființă, măcar cei care o fac să fie în cunoștință de cauză, dacă se consideră oameni cinstiți și adepții adevărului. Și cine alege să fie cinstit și adept al adevărului, cred că mai devreme sau mai târziu nu mai poate emoțional, știi, să aleagă conștient să consume suferința și moartea unui animal. Adică doar prin ignoranță și ascunderea adevărului supreș. Cred că poate un om cinstit și corect și cu coloană vertebrală să consume animale. Sincer. Eu asta cred. Ruby te face să te simți foarte ok, ca om.
Știi, prin faptul că îți oferă atâta încredere și atâta dragoste și dorește să relaționeze cu tine atât de mult. Ce este foarte special la ea, spre deosebire de majoritatea ființelor, oameni, animale, este capacitatea aceasta extraordinară de a lăsa trauma în urmă și de a se bucura de prezent și de a îmbrățișa viața cu dragoste și bucurie.